Salutare prieteni, bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vom împărtăși cu voi trailerul episodului 3 al seriei Time to Love. Leila spune că dacă ai ști că suntem căsătoriți cu Firuze, ai sta departe de soțul meu, experiențele tale nu au un nume lângă realitatea noastră. Fratele lui Firuze o plesnește și spune că ești amanta unui bărbat căsătorit și ești cea mai mare dezamăgire a mea. A aflat numele adevărat al lui Firuze Kagan și toate evenimentele. Se urcă în mașină plângând. În timp ce încearcă să facă o declarație, Kaan strigă pe Kerimoglu și plânge. Nu uitați să ne susțineți pentru acest conținut și conținut similar. Te iubim!